Hei, salutări băieți! Astăzi o face un nou episod cu viața pe Omegle. Sper să nu dăm de fraieri, sper să dăm numai de fete sau de băieți mai ca lumea. Hai să începem. Ei, ești în direct. Na, fii atent, mă. Ziți, alo. Salut, salut! Ciao, fetele! Da, să ne înțelegem. Ce bă aveți, mă? Du-te, bă! Ai un cap ca și cabina de la tir. Salut! Dic, dic, calmant. Du-și pula. Salut, salut! Vezi picioarele, ți fetele? Bananie, ale, ale. Ce fac fetele? Am zis, ce faceți, fetele? Nu știu ce a fost aia, dar nu cred că o să ne placă. Bun, așa s-a terminat. Sper să apară și partea a doua la 1000 de like-uri. Vă iubesc și la revedere!